Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului, pentru că aveam un subiect foarte vast care cuprinde datul de pomană, a ajuta pe cineva, a salva pe cineva, a interveni în viața cuiva cu un sfat bine intenționat. Am stat eu și m-am gândit ce titlu să dau acestui material, așa că am venit cu această expresie pur românească, pe care unii o condamnați și probabil vă sensibilizați la ea, dar este de fapt facerea de bine de mamă, da? Aceste lucruri sunt încastrate în folclorul românesc și în subconștientul colectiv al românilor, pentru că de foarte multe ori oamenii au întâmpinat o rezistență sau dimpotrivă un soi de non-recunoștință din partea celor cărora le-au făcut un bine în această viață. Am stat și m-am gândit și am cântărit toate răspunsurile voastre din comentarii și mulți dintre voi legați această facere de bine despre așteptările pe care mulți dintre noi ni le setăm în momentul în care facem un bine cuiva și bine ați făcut, așa este. O altă vorbă românească este bine faci, bine găsești. Deci ca să găsești bine trebuie să faci bine. Și astfel avem o dorință ascunsă pe care o plasăm în spatele oricărei acțiuni de bine pe care noi o facem. Am stat să mă gândesc cum aș putea să le împart astfel încât să reiasă un subiect prin care toată lumea să își înțeleagă perspectiva unitară. M-am gândit să împart faptele bune în fapte conștiente și fapte inconștiente, da? M-am gândit să o împart în lucruri intenționate și lucruri neintenționate bune pe care le facem celor din jur. Și apoi m-am gândit eu că unele lucruri sunt planificate sau spontane. Asta presupunând o anumită scurgere de timp între gând și acțiune. Dar, ca să facem un preambul care să unifice toate aceste aspecte, m-am gândit să vă spun un pic perspectiva Zoharului, perspectiva tuturor cărților sfinte, pentru a putea înțelege ce se ascunde de fapt în spatele oricărui gest frumos, oricărei mici atenții pe care o facem cuiva, oricărei mâini întinse, oricărui gest salvator sau eroic pe care îl înfăptuim. În fapt, pentru că personalitatea noastră este una duală în această lume duală, spuneam eu că avem o persoană, o identitate socială, morală și avem și o parte de umbră, cea care este contraponderea acestei interfețe pozitive, luminoase, moral superioare, da? Avem întotdeauna și un Hyde la fiecare Jekyll al nostru. Avem întotdeauna un demon în spatele fiecărui înger care sălășluiește în interiorul nostru. Așa că, fiind în această lume duală, avem impulsul de a face fapte bune și avem și un demon care urmărește să obțină ceva. Zoharul spune foarte clar și rezumă acest lucru foarte simplu, că Dumnezeu este singurul care are capacitatea de a da. Exclusiv capacitatea de a da. Da? Dumnezeu nu trebuie să primească ceva. Ce îi poți tu da lui Dumnezeu când El este totul, când are totul? Iar omul, ca și creația lui Dumnezeu, este înzestrat doar cu capacitatea de a primi. Dăm, Doamne, dăm, Doamne, dăm, Doamne. Dacă aș avea, dacă aș putea, dacă aș avea, dacă aș putea, dacă aș avea, dacă aș putea. Le cântărește non-stop, tot timpul este mânat practic de o sete, de o foame. Această sete și foame a fiecărui individ pe acest pământ este drive-ul nostru interior, este ceea ce ne mână prin viață, ceea ce ne ghidează prin acest traseu al vieții. Întotdeauna vom avea un morcov în față spre care tragem. Dacă nu am avea pentru ce trage, fie că este conectivitatea cu oamenii, fie că este o recunoștință sau un succes colosal, fie că este, nu știu, o împlinire de a urca pe muntele Everest, am fi complet apatici, am fi deprivați de propria noastră voință de a trăi. Nu am mai avea practic de ce să ne agățăm de viață. La ce bun totul? Vanitas vanitatum et omnia vanitas. Da? Totul este vanitate. Deșertăciunea deșertăciunilor, totul este o deșertăciune. Așa că omul, atâta timp cât trăiește în această viață, este mânat de propriile sale dorințe. Fără dorințe nu putem vorbi despre o ființă umană. Dorința de iubire, dorința de validare, dorința de afecțiune, dorința de conectare, dorința de navuțire, dorința de putere, dorința de orice, da? Așa că noi suntem mânați în această viață de dorințe. Și am pregătit fișele mele în cariocă prin care vreau să exemplific toate aceste lucruri interesante și de ce noi în viața asta suntem atât de dezamăgiți când facem bine cuiva și nu ni se întoarce, Domnule, acel bine. Pentru că
Ecuația este destul de simplă. Sunt eu și dorința mea. Traseul este unul scurt și liniar. Eu trebuie să-mi văd de împlinirea propriilor mele dorințe. Asta fac în fiecare secundă din viața mea. Orice gest pe care voi îl considerați altruist este în spatele său, în profunzimea ființei voastre, un gest complet egoist. Aveam o discuție cu cineva prin care spuneam că chiar și grija pe care o ai față de copilul tău să nu se rănească este tot o dorință egoistă. Dorința egoistă a ta este nu că i s-a spart nasul copilului și îi curge nasul, ci că va trebui să-ți renunți la toate treburile pe care le faci și să fugi prin spital, ci că va trebui să te duci și să ai grijă de copilul tău, să-ți iei concediu de la serviciu, să pierzi o grămadă de timp prin spitale, prin hârțogării și așa mai departe. Și apoi, concluzia era în acea discuție, dar eu fac totul pentru viața acelui copil. De ce? I-am spus. Pentru că fără el eu n-aș putea trăi. Deci până la urmă, către cine se întoarce binele făcut? Către mine. Eu vreau să trăiesc știind că copilul meu este bine. Eu nu pot să trăiesc dacă copilul meu nu este bine. Deci întotdeauna apare această mică condiționare a tuturor dorințelor pe care noi le avem. Traseul este simplu. Dacă eu mi-aș spune, eu doresc recunoaștere, eu doresc validare, eu doresc preamărire, eu doresc să mă simt superior celorlalți, eu doresc să mă simt deasupra tuturor, da? Atunci dorința este foarte clară și simplă și nu mai este nevoie de intermediari. Dar ce se întâmplă? Ce se întâmplă în mod real în această minte a noastră care nu are numele de minte întâmplător? Mintea pentru că ea minte, da? Așa că avem aici traseul prin care noi ne mințim pe noi înșine. Am eu și dorința mea în continuare, dar traseul până la împlinirea acestei dorințe este prin personajul X, personajul Y, personajul Z și ajungem într-un final la dorința noastră. Ce înseamnă asta? Fac o faptă bună dându-i niște bani unui cerșetor. Dacă dau bani unui cerșetor, preotul o să-mi pună o vorbă bună la Dumnezeu. Dacă preotul îmi pune o vorbă bună la Dumnezeu, Dumnezeu o să-mi întoarcă mie binele și iată, îmi voi căpăta bine meritata dorință. Așa că iată cum trăiește omul o viață care este simplă într-un mod complicat. Ce spune Iisus? Veniți la mine că jugul meu este ușor, pe când jugul omenirii, traiului în lumea aceasta separată, duală, este întotdeauna lung, o cale lungă, anevoioasă, plină de tot felul de răscruci, plină de tot felul de serpentine, da? Traseul acesta este foarte, foarte simplu dacă reușiți să faceți o introspecție reală înainte de fiecare gest caritabil, benevol, necondiționat pe care îl faceți atunci când vreți să ajutați pe cineva, când dați bani cerșetorului de la colțul străzii. Trecem la următoarea schemă în carioca. Pentru că lucrurile sunt foarte, foarte simple și foarte ușoare în momentul în care te ridici deasupra tuturor problemelor și perspectiva pe care o ai este perspectiva unitară, non-duală, a non-separării. Tesla avea o vorbă foarte interesantă prin care spunea că totul în univers este energie, frecvență, vibrație și cine înțelege misterele acestei fraze criptice, atunci are cheile universului. Am un material separat prin care am vorbit despre energie, frecvență, vibrație, dar vreau să aduc toată această teorie în contextul actului de a da. Prin urmare, există în această lume oameni care au o frecvență înaltă. Și există totodată niște oameni care au o frecvență foarte joasă. Ce înseamnă frecvența? Este energia aceea în care fiecare se scaldă. Da? Fiecare are arealul său, este ca postul de radio în care dacă vrei să selectezi Kiss FM trebuie să-l muți pe o anumită frecvență, dacă vrei să asculti un post de radio din Italia trebuie să-l muți pe altă frecvență, să îndrepți antena și să te ghidezi în acea direcție. Oamenii care operează pe frecvențe joase sunt oamenii care în general au sentimente din cele mai joase, de vinovăție, de rușine, de inferioritate, iar oamenii care sunt pe frecvență înaltă sunt oamenii care realizează foarte multe lucruri, care au succes, care ajung în pragul apogeului vieții lor, ocupându-se de tot felul de acte creative, de tot felul de lucruri interesante și importante care îi mențin pe o frecvență foarte înaltă. Da? În această schemă te-am plasat pe tine, ascultătorule, aici la mijloc. Ești între cei doi, între cel cu frecvență joasă și între cel cu frecvență înaltă.
Tu ești aici, you are here, așa cum arată fiecare hartă de evacuare în caz de incendiu în clădirile de birouri în care vă aflați. Tu ești aici și tu ești energia. Pentru că vorbesc cu tine și tu ești cel care conștientizează acest proces, conștiința se află în tine. Conștiința ta proprie, adică conștiința, percepția ta de a fi, este energia ta, este sursa de energie. Fără această conștiință de a fi, nu știi că ești, prin urmare poți fi chiar mort, da? Această formă de energie ești tu și te afli la mijlocul acestui interval de frecvențe, ba înalte, ba joase. Aici ai oamenii neajutorați, cercetorii, săracii, bolnavii, bătrânii, nu știu, animalele bătute ale străzii, animalele rănite, și în partea aceasta ai oamenii care înfăptuiesc tot felul de lucruri mărețe în viață. Ce trebuie să faci în ambele situații? Nu poți jongla cu frecvența oamenilor, nu poți jongla cu propria ta energie, dar o poți face să se miște dându-i o anumită vibrație. Și ce faci cu oamenii de frecvență joasă? Ridici vibrația lor, adică îi încurajezi, îi înalți și le dai prin puterea propriului tău exemplu modelul pe care ar putea aceștia să-l adopte spre a ajunge și ei la frecvența ta, iar cu cei care sunt pe frecvență înaltă, trebuie să îți ridici propria ta vibrație. În momentul în care nu-i mai tratezi pe cei cu vibrație joasă ca pe niște oameni cu vibrație joasă, scăzută, inferior ție, și nu-i mai tratezi pe cei cu vibrație înaltă ca fiind mai puternici, mai curajoși, mai destoinici, mai capabili să vorbească în fața camerei, și nu-i mai consideri superiorii tăi, atunci te plasezi cu toții pe picior de egalitate. Concluzia este că ridicând vibrația acestora sau ridicându-ți propria ta vibrație în cazul în care interacționezi cu oameni mult mai destoinici decât tine, ajungi la fraza celebră franțuzească: egalité, fraternité, liberté. Egalitate, fraternitate, libertate. De ce libertate? Pentru că, în primul rând, îi eliberezi pe ceilalți de oprobiul tău. În momentul în care tu îl percepi pe celălalt ca fiind sub tine, ca fiind inferiorul tău, înseamnă că tu te-ai plasat pe un picior de superioritate. Te consideri mai bun, mai șmecher, mai bogat, mai sănătos, mai fericit decât seamănul tău, căruia trebuie să-i întinzi o mână de ajutor și să-l salvezi. Da? Și în momentul în care te plasezi pe picior de egalitate cu cel care este superior, în loc să-l invidiezi și să-l critici, spui: ok, ce pot face eu ca să ajung acolo unde este acest individ? Pentru că acesta mi oferă mie o perspectivă aspirațională la care să aspir. Și astfel mă eliberez pe mine de propriile blesteme pe care mi le aplic asupra sinului meu propriu sau asupra copilului meu interior, și eliberez și lumea de păcate. Și o să explic lucrul acesta mai departe în prezentarea următoarelor fișe în cariocă. De ce spun eu că blestemi lumea în momentul în care te plasezi pe un picior superior? Pentru că în această lume, practic, eu dacă aș ieși din casă și aș spune: caut un cerșetor, astăzi mă simt generoasă, vreau să dau astăzi unui cerșetor, îmi voi crea în realitatea mea un om nevoiaș. Chiar dacă nu este cerșetor, este un om căruia nu-i mai merge, domnule Fisa, în acel aparat care livrează cafea. Sau voi întâlni o bătrână care s-a oprit să își tragă o gură de aer și voi spune: dați-vă la o parte, vă car eu plasa și vă duc acasă. De foarte multe ori am fost respinsă de bătrâne care spuneau: nu, stați liniștită, doar m-am oprit un picuț să-mi trag o gură de aer, dar stau aici aproape. Sau m-am dus la cineva și am încercat să-i ofer niște bani și spuneau: nu, n-am nevoie, mulțumesc, căutam în poșetă să-mi găsesc mărunțișul. Și atunci am fost surprinsă de faptul că eram atât de setată în mintea mea să ajut pe cineva, încât mă îndreptam spre niște oameni cu o percepție a descoperirii acestui om perfect nevoiaș care să merite această cauză nobilă pe care eu sunt dispusă să o revărs asupra sa, încât îi luam pe oamenii care erau sănătoși, valabili, valizi și în putere, desconsiderându-i în mintea mea și încercând să le întind din mărinimia sufletului meu, dintr-o statură de 1,5 m, o bancnotă de 5 lei. Ia și fi salvat, umblă în lume, ridică-ți patul și mergi, trezește-te și umblă, Lazare. Da? Mă credeam un soi de Mesia, un soi de salvator, și despre asta voi vorbi într-un alt material în care voi trata subiectul complexul Mesia sau complexul Salvatorului.
Ce transmitem de fapt în momentul în care vrem să facem un bine celor din jur? Și, de fapt, ni se întoarce de foarte multe ori rău. De cele mai multe ori sau întotdeauna. Am luat aici câteva fraze. Când dai cuiva bani, spui eu am, tu nu ai. Deci îl blestem pe acela să nu aibă. Când dai cuiva sfaturi, lucru care se întâmplă mai ales în lumea femeilor când una dintre femei rămâne însărcinată și cășună pe ele toate prietenele ei cu sfaturi de bine despre cum să-și crească copilul, de parcă ea n-ar avea în ea însăși instincte materne complet naturale privite de la Dumnezeu prin care să se descurce. Eu știu, tu nu știi. Da? Iată cum ne hrănim propria noastră vanitate. Când dai servicii, eu pot, tu nu poți. Când salvezi, atenție, voi adăuga ceva la final. Cel care dă cu piatra încă din aceste fraze să se gândească bine la propria lui atitudine și la celebrul verset al lui Iisus: cine este cel fără de păcat, să dea primul cu piatra, da? Dacă salvezi, tu spui eu reușesc, tu nu reușești, sau eu sunt salvat, tu ești o victimă. Apoi, bine, acestea sunt interschimbabile. Apoi dai pomeni și spui sunt izbăvit, tu ești păcătos. Când lumea dă pomeni în numele mortului, ce spuneți? Să fie pentru sufletul lui Cutărescu, sufletul lui X. De ce dai pentru sufletul lui X? Pentru că tu consideri că are păcate. Vai de mine, să-i ajute pe lumea cealaltă să nu ardă în focurile iadului. De mine depinde judecata pe care Dumnezeu o va face pe lumea cealaltă. Dacă eu nu dau de pomană, păi o să-i ardă sufletul. Dar ce mai spun milioanele de eroi care au murit pe câmpul de luptă? Sau oamenii care au ars cu toată familia lor la oaltă și n-a știut nimeni de ei să le facă o pomană? Sufletele lor ard în flăcări, în iad și în pucioasă? Nu. Așa că este o poziție de superioritate. Eu, preacuviosul care trăiesc, îmi voi manifesta mărinimia asupra ta celui decedat, plătindu-ți ție polițele pe care tu nu ai reușit să le plătești în această viață. Luați aceste subiecte de la modul softcore, în care practic vă dau așa cu o pălmuță, până la modul hardcore, în care pare că vă vâr un par în fund. Este dureros, dar este un proces pe care l-am practicat pe mine însămi în toate actele mele de așa zisă caritate, de așa zis ajutor al cuiva care nu poate fi salvat decât prin intermediul meu. Da? Toate lucrurile acestea sunt din experiență personală, repet. Când ajuți pe cineva, zici, eu sunt capabil. Tu nu ești capabil de așa ceva, dragul meu. Atunci când faci intervenții din acelea în familie, intervii pentru cineva care nu-și mai găsește un job, intervii pentru cineva care nu reușește să slăbească sau care își pune sănătatea în pericol pentru că fumează, bea sau nu știu ce Dumnezeu face. Tu spui, eu sunt salvator, tu ești o victimă a propriilor tale dependențe. Ascultă-mă, urmează-mă, dragul meu. Mesajele pe care le transmite practic partea noastră de umbră sunt cele notate în negru. Mesajele pe care le transmite persoana sau identitatea noastră socială sunt acestea. De care sunteți voi conștienți în lumea reală, tridimensională? De acestea. Este foarte greu pentru mintea voastră, și aici ciocănesc cu foarte multă putere în capacitatea voastră de percepție, pentru că asta este practic mintea noastră conștientă. Cum poate mintea noastră conștientă să perceapă inconștientul? Nu-l percepe neam. Inconștientul, tocmai definiția inconștientului, este că nu poate fi conștientizat. Dar pentru orice afirmație pe care gura mea o rostește în lumea duală a polarității dintre bine și rău, dintre întuneric și lumină, este că dacă eu rostesc lumină, în spatele acelei lumini se află un întuneric. Dacă eu sunt izbăvită, atunci înăuntrul meu știu că am foarte multe păcate pe care le-am parcurs. Dacă eu pot oferi oamenilor înțelepciunea vorbelor mele, înseamnă că în spatele meu sunt un munte de păcate și un munte de greșeli pe care le-am comis în această viață, din care am învățat. Pentru fiecare acțiune există o forță care acționează în sens contrar în interiorul nostru, în partea noastră de umbră, acolo unde noi nu avem ochi să ne vedem, dar această parte de umbră este întotdeauna reflectată în proiecțiile noastre. Nu putem percepe partea noastră inconștientă, dar o putem vedea în lumea pe care ne-o portretizăm. Cu cât eu voi afirma lucruri pozitive despre mine, cu atât voi avea în fața mea oameni fără bani, oameni care nu se pot ajuta singuri, victime care nu se pot salva, voi avea în realitatea mea tot felul de cazuri năpăstuite, de animale bătute, de tot felul de lucruri pentru care, vezi, Doamne, eu, Salvatorul, trebuie să intervin.
Practic, blestem întreaga lume din realitatea mea să aibă toate hibele pe care eu am ales să nu le văd la mine, să nu le accept ca fiind parte din mine. Diferența pe care vreau să o clarific după listarea acestor gânduri ascunse sau gânduri din umbră pe care le avem în momentul în care facem un act de bine, este aceea că acestea se practică la nivel conștient. Pentru că veți sări în sus și veți spune, bine, și acum să nu mai salvezi omul care zace acolo într-o baltă de sânge într-un accident, să nu mai salvezi pe cel care se înneacă, să nu mai salvezi pe unul care are nevoie urgentă de prim ajutor. Este o mare, mare diferență. Toate lucrurile pe care noi le facem la nivel conștient, le facem planificat și le facem cu un scop ascuns. Și de aici acea vorbă celebră din Biblie, să nu știe stânga ce face dreapta. Dar pentru că noi o facem la nivel conștient, știe stânga ce face dreapta. Am avut răgaz între gând și acțiune. Ce faci în momentul în care se produce un accident acum? Sari și dai primul ajutor, nu mai stai să cântărești, e moral, e logic, este sănătos, oare ce avantaje, oare ăla o să mulțumească, oare o să-mi dea recunoștință? Oare o să primească o medalie de la cei de la SMURD? Nu, pur și simplu intervii. Și atunci între gând și acțiune, pentru că nu există nicio scurgere de timp, diavolul sau coruperea propriului nostru ego nu mai are când să intervină. Timpul l-am scurtat într-un singur moment. Gândul și acțiunea sunt aliniate. Conștientul și inconștientul sunt în aliniere. Iar acolo unde doi vor face pace în aceeași casă, vor spune muntelui să se mute și acesta se va muta. Dar ce se întâmplă când facem asta cu o mică trecere de timp între gând și acțiune? Mă îmbrac eu de dimineață și spun că mă duc la biserică. Da? Vorbesc despre cineva care merge la biserică, eu nu fac asta. Și spun să-mi iau la mine și coșul cu colivă, să iau la mine și niște bănuți, că știți că sunt cerșetorii ăia în fața bisericii. Și o să-i dau lui fetița aia mică și nu o să-i dau lui bătrânul ăla urât, pentru că l-am mai văzut eu că cerșește și pe la alte biserici. Și lasă că o să caut eu pe străzi alăturate familia aia de săraci care merită trofeul pentru cea mai săracă familie din lume. Deja între gândul tău și acțiunea ta apar o grămadă de condiționări. Cineva trebuie să merite titlul de cel mai sărac dintre săraci ca tu să-i dai în sfârșit trofeul bine meritat. Deja ai corupt acțiunea ta și intenția ta pură și curată de a da și de a împărtăși din ceea ce ai cu tot felul de condiționări pe care ego-ul tău le împresurează ca o ață în jurul papiotei, da? Și ajunge acolo împovărat și dai lui ăla și darul tău te otrăvește atât pe tine cât și pe celălalt. Celuilalt nu-i va ajunge, de aceea îl vezi și a doua zi cerșind la biserică. Dacă darul tău va fi binecuvântat, acel individ va lua dumicatul acela de pâine uscată pe care îl dai și se va lumina pe interior și vor apărea în viața lui oportunități de nu va trebui să mai cerșească absolut niciodată în viața lui. Așa că această lungă enumerare de fapte bune este contrabalansată întotdeauna de o lungă enumerare de condiționări și gânduri negre pe care le plasezi unde? Asupra altuia, da? Ceea ce este în inconștientul meu, plasez asupra întregii lumi. Blestemele pe care eu le am în propria mea umbră și pe care refuz să le văd, le arunc asupra lumii. Practic, trebuie să revenim întotdeauna, să ne punem pe picior de egalitate cu cei din jur. Întotdeauna să ridic vibrația celui care este la nevoie și să îmi ridic vibrația mea față de cei care sunt mai bine decât mine. Am spus eu că în acest traseu anevoios, care ar fi putut să fie unul foarte direct și simplu, eu merg către dorința mea, validare, recunoștință, superioritate, supremație, putere și așa mai departe, dar aleg să trec printr-un soi de intermediari. Cine sunt acești X, Y și Z? Acești X, Y și Z, prin care trebuie să trecem noi jaloanele în această viață pentru a ne atinge în sfârșit dorința noastră ascunsă, sunt familia noastră, prietenii noștri, colegii noștri, șefii noștri, săracii, bolnavii, morții și animalele. Probabil că lista poate continua mult mai mult, am încercat să cuprind esențialul dintre cei care primesc cel mai mult ajutor din partea semenilor lor, da?
Ce facem noi, de fapt, când oferim ajutor familiei? Păi eu sunt cel mai bine ajuns dintre toți membrii familiei mele. Eu mă duc să le cumpăr televizoare color. Iată ce vă ofer. Mi-am dat seama după ani de zile, după ce îi catoriseam pe părinții mei cu televizor color, mașină de spălat, nu știu, frigider, mă duceam și le dădeam bani. Mi-am dat seama că, de fapt, nevoia mea ascunsă era nevoia de iubire pe care o doream, pe care o resimțeam puternic față de tatăl meu. Voiam ca tatăl meu să-mi spună în sfârșit: sunt mândru de tine, sunt recunoscător, sunt foarte încântat de viața pe care o duci și sunt mândru de tine. Și pentru că nu reușeam să obțin asta, veneam prin tot felul de subterfugii. Ia uite ce am luat și ia uite în ce loc de muncă m-am dus și uite la ce poziție am aplicat și uite câți oameni pot eu conduce în acest moment în companie. Am un pescăruș care îmi bate la geam și este prietenul meu de câteva zile, așa că dacă auziți ciocănituri, din partea lui sunt. Așa că ajutorul pe care îl facem familiei noastre nu este niciodată pur. Este pur doar dacă nu trece absolut nicio secundă între gând și acțiune. Vrea cineva, nu știu, sarea la masă, am luat-o și i-am împins-o. Ăsta este un gest mult mai bun și mai pur decât orice act de caritate și măreție pe care o faci. Vreau să intervin în viața fratelui, surorii mele și îi spun: iată, uite ce pot să-ți ofer eu, iată către ce lumi îți pot deschide eu ochii. Acesta este tot un ajutor corupt. De fapt, tu vrei să îți zdruncini fratele sau sora din poziția în care se afli, pentru că nu accepti pentru cine este în aici și acum și vrei să o modifici ca să poată fi mai ușor acceptată de tine sau ca să-ți îmbunătățească imaginea în lume, da? Că ești cu fratele tău care probabil iese în papuci și tu te cunoști cu colegii tăi din corporație îmbrăcat la 4 ace, cu ceasuri scumpe la mână și vrei ca acela să îți fie un accesoriu foarte, foarte demn de noua ta identitate. Nu-ți poți accepta sora și fratele pentru că au dinții strâmbi în gură, așa că le oferi bani să se ducă la stomatolog și să-și facă odată, domnule, dinții ăia. Mergem mai departe. Ne ajutăm prietenii. Ne ajutăm prietenii cu tot felul de sfaturi. Ia și fă asta pentru că și eu am făcut asta. De fapt, te arăți mai superior acestora. Vrei să le arăți că tu ai înțeles ceva mult mai bine decât pot ei să o facă. Așa că această relație nu este de prietenie reală, ci este de o prietenie făcută între un om care se află pe un piedestal și cei care se află sub nivelul său. Nu poate fi vorba niciodată de prietenie. Sau mai sunt acei oameni care se plasează pe ei înșiși pe poziție de inferioritate și cer întotdeauna sfaturi sau o părere sau vin așa cu un soi de adulație către prietenul lor. Sunt foarte mândri să-i considere pe aceștia prieteni, pentru că ei sunt pe poziție de inferioritate, dar inferioritatea, spuneam eu, este o superioritate mascată. Vor să le arate celorlalți din jurul lor: ia uite cu cine sunt eu prieten. Eu îl cunosc pe DiCaprio. Eu m-am fotografiat la nu știu ce eveniment cu marea celebritate de la televizor. M-am fotografiat cu nu știu ce șef Dumitrescu de la MasterChef, da? Și este de fapt o dorință de a se eleva, de a se ridica în ochii celorlalți, adică de a-și manifesta superioritatea. Dau niște exemple minuscule, dar voi le puteți generaliza în viața voastră și puteți analiza foarte bine în partea voastră de umbră, cum? Observând ce se prezintă în realitatea voastră. În realitatea mea nu există oameni bolnavi, nu există oameni cerșetori și nu există oameni care să aibă vreodată nevoie de ceva de la mine. Și asta în realitatea mea recentă. Am avut belșug de astfel de persoane în trecut, când mă consideram salvatorul întregii omeniri. Ce mai avem? Mai avem colegi pe care îi ajutăm la muncă. Îi ajutăm, uite, te ajut eu aici, ți arăt eu cum se face nu știu ce treabă. Dar de ce facem lucrul ăsta? Pentru că avem un interes ascuns. În engleză este o vorbă celebră: you scratch my back, I'll scratch yours. Tu mă scarpini pe mine pe spate și te scarpin și eu pe tine. Sau I'll scratch your back, you scratch mine. Eu te scarpin pe tine pe spate și tu mă vei scarpina pe mine la rândul tău. Asta înseamnă: eu te ajut acum în proiectelul acesta. Dar și eu, când am nevoie, te rog frumos, mă bazez pe tine, da, să facem chestia asta împreună. Așa că este un interes ascuns de o nevoie de reciprocitate pentru a avea un beneficiu ulterior, da, peste un anumit timp. La fel facem și cu șefii. Suntem foarte buni cu șefii noștri.
Toți suntem amabili cu șefii noștri. În cazul în care ați văzut într-o companie, foarte rar cineva îl contrazice pe șef. Și ăla care îl contrazice pe șef, de obicei este admonestat de colegi în tăcere sau la pauza de țigară. Bă, nu te pune rău cu ăla că poate te dă afară. Nimeni nu îndrăznește să-și înfrunte șeful. Și vreau să spun că șeful, dacă este un om inteligent, ar trebui să aprecieze oamenii care îl înfruntă și ar putea lua această ocazie ca pe o oportunitate extraordinară de a fi mai bun, de a crește. Dar nimeni nu se confruntă cu șeful, toată lumea îl pupă în fund, toată lumea îl laudă, toată lumea râde la glumele lui, oricât de proaste ar fi acestea, pentru că vor să se pună bine cu el. De ce te pui bine cu șeful? Pentru că poate mă ia în calcul la următoarea promovare. Dacă sunt prieten cu el, îmi va spune tot felul de secrete și tot felul de șpiluri din companie, ca ulterior să am și eu acces la lucrurile acestea. Așa că, cât de curată este intenția noastră când îi ajutăm pe acești oameni de fapt? Mergem mai departe. Asta este categoria prin care noi avem tot felul de vanități, trufii, mândrii interioare prin care vrem să devenim mai buni, mai șmecheri, superiorii celorlalți. Dar avem și oamenii care, spuneam eu, că sunt pe vibrație joasă, aceia pe care noi îi considerăm săraci. Săraci din punct de vedere financiar, să spunem, da? Ce faci când îl ajuți pe sărac? Când îl ajuți pe sărac, îi spui, domnule, tu ești acolo un nevolnic. Uite, eu am reușit în sfârșit să obțin poziția mult dorită la companie. Dacă tot am atâția bani, pot să îți dau și ție niște mărunțiși. Mai sunt, și aici vreau să vă spun, o să dau și soluțiile. Este foarte greu pentru mine să mă organizez și să păstrez un fir. Din cauza asta am făcut o grămadă de fișe în carioca. Dar vă voi divulga pe parcurs, că eu nu sunt cu baterea de tobe și un punchline sau o replică din aceea care să vă lase mască pe care să o puteți include într-un short ulterior și de care să vă bucurați. Săracul acela, haide să spunem că este cerșetorul de la colțul străzii. Săracul acela are nevoie de banii tăi? Tot ce aude de dimineață până seara în pălăria pe care el a întins-o acolo pe asfalt este sunetul sau clinchetul de monezi. Clink, clang, clink, clang, clink, clang, clink, clang. Compania lui zilnică este acest sunet de metal pe metal pe care îl aude în preajma sa. Petrece nenumărate ore stând în aceeași poziție amorțit ca să primească acei bănuți. Și tu îi oferi în continuare bănuți. El are o abundență de sunetul banilor. El are o abundență de sunetul monezilor. Ce ai putea să faci pentru a-i ridica vibrația, dragă om, și pentru a ajunge la acest faimos egalité, fraternite și liberte? Te poți așeza lângă el și poți să-i spui, băi, ce zi nasoală, sau uite-te ce soare este astăzi pe cer, e dogoritor, trebuie să ajung la muncă. Ce mai faci? Cum mai ești? Cum ai ajuns tu să fii în starea asta? Sau spune-mi și mie care este povestea vieții tale și te așezi la o discuție. Iar omului aceluia i-ai oferit un dar unic în această lume. De dimineață până seara, el aude sunetul monezilor. În sfârșit aude un glas omenesc care s-a oprit în dreptul lui și care îi vorbește de la egal la egal. Are posibilitatea să se lamenteze în primă fază pentru că încearcă să obțină de la tine niște bani, dar ulterior va aprecia foarte mult gestul că ai stat la o discuție cu el. De ce? Pentru că l-a tratat în sfârșit cineva ca pe un egal. Nu l-a mai văzut la genunchii săi, la cheremul său, jos, la poalele sale, cerșind, ci te-ai așezat pe același nivel cu el și vorbești. Și ce mai faci, omule? Și care mai e viața ta? Păi, dar te descurci bine aici în zonă? Spargi conversația sau spargi gheața cu ce vrei tu, ce-ți vine ție în cap în acel moment. Și începi să discuți cu el de la egal la egal. Și ce i-ai oferit? I-ai oferit compania ta. I-ai oferit discuția ta, i-ai oferit prezența ta. Acel om este mai bogat în acea zi decât toți banii pe care ar putea să-i aibă. Pentru că, pentru prima dată, vibrația lui care trepidează mereu pe nivelul ăsta al sărăciei, vreau bani, al sărăciei, vreau bani, saltă deodată, am o discuție cu un om de la egal la egal. Wow, brusc, frecvența crește. Ei crescut astăzi frecvența cu o linguriță. El, cu frecvența asta crescută cu o linguriță, deja nu mai este pe frecvența aceea joasă în care se afla în fiecare zi și în care își detesta destinul mizer de a sta amorțit pe jos, pe asfalt, pentru a stârni și provoca mila celorlalți. L-ai salvat. Cu sau fără vrerea ta. Dar dacă ai făcut-o pe asta, instant, fără să o cântărești, fără să o gândești, ci fără să te duci acolo și să plănuiești asta cu 3 zile înainte. Da?
Cum ajuți bolnavii, da? Că și bolnavii sunt acești X, Y și Z. Bolnavul nu-l ajuți când vorbești cu el despre boală și zici, da, așa este, boala asta este incurabilă. Și te duci și plasezi o încredere în omul ăla. Pui mâna pe umărul lui și spui, ești cel mai puternic om pe care l-am cunoscut în această viață. Și am încredere în tine că vei învinge această boală. Totul este în mintea ta, totul este la cheremul tău. Ai puterea să te vindeci. Ești capabil de autovindecare. Și vorbești egal. Și ce mai faci? Spune-mi altceva în afară de boală. Ce ai mâncat astăzi? Și unde te duci acum? De ce ai ieșit din casă? Ia, nu este prea cald pentru tine la ora asta? Dar cum ți se pare? Ce spui despre ăștia? Vorbești, o discuție de la egal la egal, o discuție de la un om sănătos la un om sănătos. Asta nu înseamnă egal la egal, atenție, să te pui pe piciorul bolnavului și să vorbești și tu de bolile tale mai abitir decât boala lui. Asta nu e nimic ce ai tu, să vezi ce răceală am avut eu. Ci nu, eu sunt sănătos și eu te văd pe tine sănătos. Hai să vorbim despre sănătate și despre lucrurile pe care ce-ai face tu dacă nu mai ai boala asta de mâine. Da? Pune-i puțin minte la contribuție și adu-i aminte că există și sănătate în el. Atâta timp cât vorbește, merge, încă este sănătos. Ne facem milă de morți, acesta este X, Y și Z. Spuneam că despre morți numai de bine, dar noi de fapt îi blestemăm. Le facem 7 pomeni, le facem o grămadă de... ne mai rugăm pentru ei, ne ducem și vorbim cu ei la mormânt. Cui îi faci de fapt acest bine când te duci la mormânt? El nu mai este acolo. Știi foarte bine că corpul lui este mâncat de viermi, știi foarte bine că sufletul nu stă într-o groapă. Cu toate astea te duci și privești florile pe acel cimitir, în acel cimitir, te duci acolo și porți o discuție. Îți satisfaci propria ta nevoie de conversație, propria ta nevoie de conectivitate cu cineva care nu-ți mai poate răspunde. How convenient, cât de convenabil. Pentru că atunci când trăia, te certai cot la cot cu el, îi întorceai spatele, îi spuneai vreo două. Iar acum că nu-ți mai poate răspunde, îți oferă în sfârșit ocazia să ai un monolog de om pacifist, împăciuitor, iertător, te iert, te absolvi de toate păcatele tale. Tratează-l pe mort ca pe egalul tău. Și cum îl tratezi pe mort ca pe egalul tău? Spuneam eu, nu cobori vibrația ta, ci o ridici pe a lui. Și îl faci să se simtă viu. Cum faci să se simtă un personaj care a murit din casa ta viu? Umbli prin casă și îl percepi ca și când este viu. Mănânci la masă, te așezi acolo, consideri că este în viață, că are viață veșnică. Nu-l mai blestemi astfel cu moartea, nu-l mai consideri paralizat definitiv și deposedat de trupul său. Sunt unii oameni pe care adesea unii îi consideră schizofrenici pentru că plasează 2 farfuriuțe la masă. Beați vinul ca și când încă ai ciocni cu omul acela. Mănâncă-ți ciorbița ca și când ar fi alături de tine în acea casă. Pleacă într-o excursie, du-te într-o călătorie ca și când sufletul lui ar fi în permanență cu tine, pentru că n-a plecat nicăieri, oameni buni. Și am dat sfatul acesta cuiva într-un comentariu sfat. I-am dat un reply prin care i-am spus, când m-a întrebat ce se întâmplă cu sufletul după moarte, am zis ce se întâmplă cu spațiul care reprezintă interiorul unei case după ce pereții acelei case se prăbușesc. Spațiul este în continuare acolo, doar că nu mai este delimitat. Așa că sufletul acelui om nu este la cimitir, este pretutindeni unde te duci tu. Dacă a fost companionul tău de viață, este în continuare cu tine. Facem asta și cu animalele. Mă duc să salvez animalele și cunosc foarte mulți oameni care sunt salvatori profesioniști de animale. Atunci când tu spui, eu trebuie să salvez animalele, trebuie să-mi plănuiesc să salvez orice animal bătut de soartă, tu vei găsi animalele bătute de soartă pentru că tu le creezi în realitatea ta, pentru că în subconștientul tău sau în mintea ta inconștientă ele au fost deja create. Spuneam eu că inconștientul nu are capacitatea de a discerne între bine și rău. Toate lucrurile pe care tu le dorești ca persoana, acesta le creează imediat în sfera inconștientă. Sfera inconștientă care cum poate fi văzută în realitatea noastră. Așa că, dacă eu îmi propun să salvez animale, îmi creează plăcerea de a salva animale, creând animalele bătute, năpăstuite și pe care mi le aruncă din belșug în realitatea mea. Așa că merg cu coșul de dimineață până seara, cu tot felul de oase, cu tot felul de mâncăruri, că poate voi salva acele animale. Păsările cerului n-au nevoie să fie hrănite de tine, pentru că le hrănește bunul Dumnezeu prin toate semințele și prin toți copacii care înfloresc. Animalele năpăstuite se descurcă foarte bine și fără tine. Dacă tu nu le mai consideri năpăstuite, ele pot fi sănătoase. Da? Animalele își poartă de grijă, ele n-au buzunare în care să poarte bani și nu se duc la un serviciu ca să-și câștige existența. Ele pot trăi din tot felul de resturi care se găsesc în anumite locuri pe care le-au aruncat unii oameni în mod neintenționat.
Așa că se descurcă ele și fără tine. Și ce spuneam eu că facem noi de fapt? Când facem bine acestor oameni pe care i-am listat aici, de fapt nu vrem să recunoaștem că noi ne plasăm aici, dorința noastră este aici și noi dorim de fapt să ne salvăm propriul nostru sine, propriul nostru copil interior sau pe Dumnezeul nostru lăuntric. L-am deprivat și l-am deposedat de atât de multe trăsături care îl întregesc, care îl desăvârșesc, care îl fac perfect după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, păstrându-ne la nivel de identitate socială sau de persoană doar lucrurile cuvioase și morale, și l-am lăsat pe el devoalat de toate lucrurile, hămesit, înfometat și nevolnic. Și pentru că el este hămesit, înfometat, nevolnic, avem nevoie să-l hrănim. Cum îl hrănim? Ducându-ne, că noi știm că dacă ne ducem spre ceilalți, ne hrănim propriul nostru inconștient. Hrănindu-l pe cel cu neajunsuri, hrănesc neajunsul din mine însămi. Cum? Clădindu-mi mai multă încredere de sine, clădindu-mi mai multă putere, mai multă superioritate, dacă există, deasupra celorlalți, da? Așa că mă duc la cel bolnav și îi vorbesc, îl ajut acolo în boală, pentru că mi-e frică de boala din mine însumi. Mă duc la cel sărac pentru că mi-e frică de sărăcia din mine însumi. Mă duc la cel bătrân pentru că mi-e frică de, nu știu, bătrânețea familiei mele sau de ce mă așteaptă pe mine la bătrânețe. Și aici vă dau un exemplu foarte scurt, printr-un gest pe care l-am făcut eu odată în timp ce așteptam la cozi interminabile la poliție, la secția de poliție pentru a-mi face buletinul meu de București. Am văzut un bătrân în arșița toridă averii care se așezase pe marginea unui gard, pe bordura unui gard și era acolo leșinat. Eu tocmai îmi cumpărasem o plăcintă și o sticlă de apă. Am trecut pe lângă el nu mi-a cerut absolut nimic și am simțit nevoia să fac un gest bun. L-am văzut acolo în arșiță, am văzut ceva în el care era de fapt propria mea proiecție. Rețineți! Mă duc eu înapoi în patiserie, cumpăr plăcintă cu brânză și cumpăr și un strudel cu mere, ca să aibă omul și desert. Cumpăr o sticlă de apă rece și am cumpărat totuși și un suc. Am spus să fie din abundență. Mi-am cumpărat și o plasă. Eu, care nu cumpăr niciodată plasă pentru că am sacoși de cârpă la mine de multiple folosințe pe care le spăl și le curăț. Și am luat toate aceste produse și m-am dus și am spus: poftiți, vă rog frumos, iată, luați-le pe acestea că este foarte cald afară. Bătrânul s-a uitat un pic sceptic la mine, le-a primit, mi-a mulțumit și apoi mi-a spus: am și eu o întrebare. Și am spus: sigur că da. De cine vă amintesc? Am plâns instant, pentru că eu mă aflu la distanță mare de părinții mei. Acel bătrân cu părul alb avea aceeași formă a capului, aceeași statură cu a tatălui meu. Și m-am gândit că undeva, în localitatea în care eu m-am născut, tatăl meu, cel bătrân, merge și el pe stradă și probabil este toropit de arșiță, neajutorat de o fiică care are un autoturism, care să-l plimbe de colo-colo, pentru că eu mă plimb în București, el este acolo unde este. Și el trebuie să iasă în fiecare zi, bătrân fiind, cu sacoșa și să se ducă la cumpărături, să treacă prin arșița dimineții sau după amiezei și să ajungă acasă cu plăsuța lui de cumpărături. Omul acela a intuit perfect că văzusem în el proiecția propriului meu tată. Deci eu nu i-am făcut bine acelui străin. El nu mi-a cerut absolut nimic, nu a vrut absolut nimic de la mine și habar nu am dacă el resimțea căldura în același mod în care o resimțeam eu, pentru că, slavă Domnului, sunt oameni pe acest pământ care resimt frigul în această perioadă a anului, da? Sunt unii oameni care nu au circulația la fel ca a mea. Eu transpir din abundență, iar altuia este frig, își mai pune încă un plovăr. Omul realizase că eu am făcut asta dintr-o proiecție pe care am plasat-o asupra lui. Și aceasta a fost lecția mea numărul 1 pe care am învățat-o în actele mele de caritate pentru oamenii care au nevoie de ajutor. De fapt, cui îi făcusem acel bine? Îl făcusem indirect tatălui meu. Și de ce îl făcusem indirect tatălui meu? Pentru că eu mă simțeam vinovată că aici eu mă pot deplasa cu un autoturism cu aer condiționat, în timp ce părintele meu s-ar putea să umble prin arșiță. Deci și mai direct, cui îi făceam eu acest bine? Mie, ca să scap de vinovăția și de vibrația joasă și amarul pe care îl simțeam în interiorul meu. Folosesc acest exemplu ca să vă fie de folos
să înțelegeți pe mai departe cât de profund merge această analiză, pentru că mintea conștientă va avea mari probleme să accepte că acest bine vi-l faceți vouă. Prima dată este rezistența. Nu, domnule, v-am văzut că e cald afară. În al doilea rând, da, poate că semănați un pic cu tatăl meu, dar vezi, tot am vrut să-i fac bine tatălui meu, am vrut să-i fac bine celuilalt. Dar de ce am vrut să-i fac bine tatălui meu? Pentru că eu mă simt vinovată că mă plimb în lux și opulență, în timp ce părintele meu probabil că tremură printr-o piață și nu are cine să-i întindă un pahar cu apă. Da? Este dureros. Și asta este partea hardcore a acestui material. Am scris aici că acest proces este foarte greu de asimilat, dar dacă faceți analiza până în rărunchii voștri, veți vedea că până la Dumnezeu, adică la voi înșivă, la sinele vostru pe care voi îl mascați și îl ascundeți, sau copilul vostru interior sau sinele vostru real, până la Dumnezeu te mănâncă sfinții. Tu te consideri sfântul acestor oameni, te consideri salvatorul lor, mesia lor, umărul lor de sprijin, leacul bolilor lor, nu știu, izbăvitorul de păcate din viața lor. Dar această poziție, dacă o vei înlătura, vei vedea că tu ești cel răpciugos, tu ești cel bolnav, tu ești cel mort, tu ești cel neizbăvit, tu ești cel păcătos, tu ești cel mort, tu ești animalul bătut. De către cine, dragul meu? De către tine însuți. Pentru că cu cât îți păstrezi acest aspect cuvios la exterior, cu atât îți bați copilul interior și te dezici de el și îl menții acolo într-un beci în care îl deprivezi de hrană, de posesiuni, de haine, de bani, de tot ce vrei pe această lume. Și te duci și dai tribut la exterior, pentru că tu, de fapt, pe tine vrei să te salvezi. Și acum o să-mi spuneți, bine, și nu mai fac atunci niciun bine oamenilor din jur. Nu, atâta timp cât îi vezi în exterior, poți să folosești acest lucru ca pe o autoanaliză pentru tine. Să spui, dacă eu văd asta la exterior, înseamnă că inconștient eu mă simt ca acel câine care se află în ploaie, costeliv și nemâncat și mâncat de purici. Eu mă simt ca acel bătrân care stă în arșiță. Eu mă simt că nu mă ajută nimeni când văd o bătrânică cu plase grele care se deplasează agale. Ce este în sufletul lor tu n-ai de unde să știi. Acea bătrânică s-ar putea să aibă mai multă forță decât tine. Bunica mea, cea care avea 100 de ani, reușea să fugă după găini și avea forță de ne împingea pe noi toți cei 7 nepoți ai ei cu un făcăleț. Noi ne înșiram în acel făcăleț și ea ne îmbrâncea. Avea o forță inimaginabilă. Dar dacă o vezi pe stradă și nu o cunoști, ai putea să spui, vai, ce cocoșată și bătrână este femeia asta. Era foarte, foarte puternică, vă jur. Cum facem de fapt binele? Cum ajuți de fapt? Și acestea sunt niște concluzii personale pe care le-am conștientizat într-un mod foarte dureros cu cineva foarte apropiat din viața mea. Fii egal cu celălalt. Nu te plasa nici pe poziție de superioritate, nici pe poziție de inferioritate. Fii egalul lui. Creează peste tot raporturi orizontale. Atunci când te întâlnești cu femeia de serviciu care îți mătură în scara blocului, vorbește-i ca de la egal la egal. Ea n-are nevoie să o tratezi de sus și să spui, știi că ai mai lăsat o pată acolo. Să spui, bună dimineața, ce mai faceți? Miroase foarte frumos în scară. Dacă nu vă aveam pe dumneavoastră, vă jur, cred că ne umpleam de mizerie până în gât. Dar sunteți extraordinară. Datorită dumneavoastră miroase a flori. Și apoi te așezi. Și ce mai faceți? Ce mai face nepotul ăla mic? Pentru că, dacă creați un raport de egalitate, veți avea mai multă deschidere din partea celuilalt. Veți afla lucruri din viața lui care sunt foarte, foarte similare cu tot ce se află în viața voastră. Nu sunteți superiori doar pentru că femeia de serviciu mătură în scara blocului. Ea poate câștiga mai bine decât tine, cel care te ții țanțoș, doar pentru că nu vrei să faci munca de jos și trăiești din ajutoare de șomaj. Poate câștigă mult mai bine decât tine. Este o femeie demnă, este dârză. Dar tu ești mândru și nu faci asta și lași să vină filipinezii și pakistanezii să-ți distribuie ție mâncarea pentru că tu n-ai merge pe o bicicletă, pe arșiță, să servești oamenii. Da? Deci, plasează-te pe picior de egalitate. Cum facem acest lucru? În mod concret, iată pașii. Fii prezent 100%, fii prezent în aici și acum
cu cerșetorul de la colțul străzii, cu copilul acela pe care îl știi bolnav de autism, cu copilul acela pe care îl știi bolnav, cu vecinul tău pe care îl știi bolnav de cancer. Fii prezent 100% când vorbești cu el, fii prezent în corpul tău, nu încerca să-l eviți, nu încerca să-i dai o bancnotă ca să scapi mai repede de el, nu încerca să-l eviți pentru că, vai de mine, este stigmatizat, are o pecete a bolii și a morții asupra sa. Vorbește-i de la egal la egal, fii prezent. Când văd un copil bolnav, despre care îmi spune cineva că este bolnav, fie de autism, fie de Asperger, fie de nu știu ce boală, pentru că a fost extras într-un anumit fel de medici la naștere, eu văd acel copil sănătos și vibrant. Eu nu văd că este cineva ciung, eu îl văd egal cu toată lumea. Și pentru că îl vizualizez așa cu ochiul minții, îmi generez în realitate posibilitatea ca acel copil să se ridice. Dar eu, dacă îl văd neajutorat și tot timpul îl tratez ca pe un caz special, acela va rămâne veșnic sub jugul blestemului pe care eu îl manifest în mod indirect asupra sa. Tu ești nevolnic, eu pot. Tu ești bătut de soartă, handicapat, eu sunt întreagă. Îi văd egali și este o chestie foarte interesantă în familiile sărace în care își tratează ruda bolnavă care are tot felul de probleme mentale, de întârziere mentală, spre exemplu, îl tratează ca pe un egal și vorbesc de la egal la egal. Acela este un membru egal al familiei. Nu îl tratează ca pe un nei ca nimeni. Este egal. Fii prezent, prin urmare, în viața celuilalt. Fii prezent atunci când interacționezi cu el. Nu trebuie să te duci cu deasila, să te iei de umăr și să hai să fiu prezent astăzi în viața lui ăsta, că am aflat că are o boală terminală. Nu, dar dacă te-ai întâlnit cu el, fii prezent. Apoi, ascultă. Ascultă cu adevărat ce are de spus. Ascultă. Nu ți arunca proiecțiile asupra sa. Nu încerca să presupui că bătrânul acela este neajutorat. Nu încerca să presupui că acel copil este incapacitat. Nu încerca să presupui toate proiecțiile pe care le arunci asupra lui din propriile tale neajunsuri. Ascultă-l cu adevărat. Vezi ce spune. Vezi de ce are nevoie de fapt, dacă are o nevoie. Da? Poate el nu-și dorește decât să discute cu cineva și spui, uite, ia și suma asta de bani că poate o să-ți prindă bine. Nu, omul ăla nu vrea banii tăi, vrea să vorbească cu cineva. Apoi, oferă spațiu. Oferă spațiu este un lucru foarte important de care eu am fost incapabilă și recunosc că sunt incapabilă în anumite momente din viața mea în raport cu persoane foarte apropiate din familia mea, să spunem, da? Pentru că familia ne testează cel mai puternic. Oferă spațiu, nu te duce peste celălalt, nu încerca să-i dai sfaturi cu deasila, nu încerca să-i vâri ajutorul tău pe nas când el nu ți l-a cerut, nu încerca să intervii când el nu simte nevoia de o intervenție sau nu simte că este într-o problemă. Trebuie să conștientizeze pe cont propriu. Până nu-și deschide percepția că este într-o situație nasoală, tu nu trebuie să te duci la el și să-i spui că e într-o situație nasoală și câtă nevoie are el de ajutorul tău. Pentru că asta este prima regulă a marketingului, în cazul în care sunteți atât de frământați de manipularea care are loc în media. Manipularea pe care o vedeți în media este manipularea pe care voi înși vă o faceți în viața voastră. Tocmai de aceea o vedeți. Pentru că prima regulă a manipulării media este să genereze o nevoie care nu există, pentru ca voi să vă îndreptați spre ea și să vă satisfaceți acea nevoie. Ți se spune, ai nevoie de efectul shake it orangina. Și pentru că ai nevoie de efectul shake it, care whatever it is sau ce Dumnezeu înseamnă, trebuie să te duci și să cumperi Fanta. Pentru că doar Fanta are acel efect de care tu, neștiutorul, ai nevoie. Așa că tu te duci la celălalt și îi spui de o nevolnicie de-a sa, pentru ca el să se bazeze pe tine, pentru că tu vrei să-ți satisfaci această nevoie de codependență pe care o ai față de celălalt, în loc să-i oferi independență, în loc să te faci pe tine însuți independent. Așa că oferă spațiu, lasă-l în pace. Și este sfatul pe care l-am dat de 3 ori pentru că mi-l dau mie însămi. Apoi, următorul pas pentru a fi egal cu celălalt este să încurajezi. Să încurajezi nu vine neapărat dintr-o poziție de superioritate, dar încurajarea este de fapt acel imbold pozitiv, frumos pe care îl dai celuilalt. Lasă boala asta, hai să vorbim despre lucruri frumoase. Ce vezi tu frumos în viața asta? Și ce mâncărică faci astăzi? Faci supa aia de perișoare extraordinară, super! Omul este încurajat, omul își ridică vibrația singur. Tu n-ai făcut nimic, tu doar ai schimbat
subiectul de discuție. Tu doar ai schimbat frecvența de radio pe care acel om bâzâia de dimineață până seara. Și spui, nu vezi că se aude cu purici? Stai un picuț să se audă mai clar. Da, salutare, suntem pe postul Radio Vacanța. Da? Și de acolo de unde bâzâia și căuta o frecvență pentru că nu știa exact ce să facă, tu l-ai ridicat și ai spus, hai să ne concentrăm pe ce mâncărică faci tu astăzi. Hai să căutăm alt post de radio. Îl încurajezi. După ce îl încurajezi, ce am scris aici? Plasează încredere. Plasează încredere că acel om se va vindeca. Plasează credința că acel om, cu sau fără ajutorul tău, se poate eleva. Cu sau fără ajutorul tău poate scăpa de sărăcie. Cu sau fără ajutorul tău poate scăpa de o boală aparent incurabilă. Plasează încredere. De ce încredere? Pentru că este vorba de credință. Și credința omului este cea care îl salvează. Nu îl salvezi tu. Tu ești doar un instrument, așa cum am pus în postarea de azi dimineață de pe Facebook și de pe secțiunea Community despre a da de Khalil Gibran, un capitol din Profetul. Pentru aceia dintre voi care sunteți interesați, puteți asculta înregistrarea vocală a acestei cărți, audio, versiunea audio, integral pe canalul Alchimia Spiritului, pe care am filmat-o mai de mult. Tu ești doar un instrument, tu nu ești un dătător. De fapt, viața dă însăși vieții. Dumnezeu dă prin tine. Tu ești doar un instrument. Nu te plasa pe poziția că dai ceva cuiva. Tu nu ai ce să dai. Tu ai venit gol pe această lume și gol de buzunare și fără buzunare vei pleca de pe această lume. Tu ești doar un instrument prin care Dumnezeu acționează. Și Dumnezeu dă. Da? Așa că plasează încredere. După ce ai încurajat, plasează încredere. Am încredere că îți vei alinia viața. Am încredere că vei reuși să faci toate lucrurile care ți încântă sufletul. Am încredere că ești fericit. Am încredere că ești sănătos. Am încredere. Și după ce săvârșești acești pași, pleacă. Pleacă și nu te mai uita în urmă, pentru că dacă te vei uita în urmă, te vei transforma pe tine însuți în stană de piatră. De ce acest îndemn? De fiecare dată Iisus în Biblie, când salva pe cineva, când învia morții, când îl vindeca pe unul de boli, de orbire și așa mai departe, îi spunea, du-te și nu mai păcătui. Du-te, nu mai fi în prezența ta, te investesc cu încredere, mă încredințez că nu vei mai păcătui, pentru că ai văzut care este rezultatul păcatului de sine și anume boala ta, suferința ta, durerea ta. Îl elibera. Du-te, nu mai sunt eu salvatorul tău. Faptul că tu vei trăi fără de păcate te va salva pe tine însuți. Pleacă. Lucru care este foarte greu de făcut pentru cineva care are sindromul salvatorului sau cel care se crede întotdeauna, eroul acestei lumi. Fără el nu se poate. Ceilalți se vor înneca și se vor umple de mizerie și aceasta este condiția primară prin care putem defini un narcisist. Repet încă o dată pașii ca să te plasezi pe picior de egalitate, pentru că îi consider foarte importanți. Fii prezent cu adevărat în viața cu care tu interacționezi. Ascultă cu maximă atenție, se numește ascultare activă. Ascultă, nu încerca să gândești un răspuns pe parcurs, doar ascultă ce are de spus și vezi-l așa cum este. Oferă-i spațiu, apoi încurajează-l, plasează încredere și pleacă. Nu pleci definitiv din viața unui membru al familiei, pleacă din acea situație. Gata, acel subiect nu-l mai aduc în sfera gândurilor mele. Nu mă mai gândesc că fratele meu nu se va ridica niciodată fără mine. Nu mă mai gândesc că fără intervenția mea acel om va ajunge la sapă de lemn. Sau dacă eu nu intervin, fumatul îl va ucide. Sunt atâția oameni care fumează și nu mor, ferească Dumnezeu. Da? Că foarte mulți dintre voi aveți această problemă că este un viciu și nu știu ce. Nu, bunicul meu a fumat până la 99 de ani, până la 98 de ani, pardon. Așa că aceasta este filmarea mea despre facerea de bine de mamă, da? Pun mereu o pauză, pentru că foarte mulți dintre noi considerăm că am făcut un bine cuiva și nu ni s-a întors, că am făcut o faptă bună și că nu am fost răsplătiți, că nu am primit satisfacția sau gratificarea pe care o aveam în minte atunci când am intenționat să facem un lucru bun. Sper că ați înțeles foarte bine acest material. Gândiți-vă înainte de a face o faptă bună, ca ea să fie, dacă este conștientă, să vedeți care este dorința ascunsă din spatele acelei fapte bune
Și totodată vreau să vă reamintesc pe final, condiția primordială pentru a da sau ajuta necondiționat este să nu existe nicio condiție. Cum faci asta? Când nu există nicio distincție între gând și acțiune. Merg la plimbare prin oraș, mă duc la o plimbare în parc și văd acum un cântăreț care mă unge la inimă și am scos banul și l-am dat. Este complet necondiționat. L-am dat acum. Diavolul n-a avut posibilitatea să intervină și să-mi corupă gândul. Merg cu mașina prin trafic și întâmplător văd un accident. Am sărit din mașină și dau primul ajutor. Este un ajutor necondiționat. Acum am sărit și îi acord acel ajutor și suflu viață din mine în acel corp. Da? Îi ofer ajutor. N-am avut timp să cântăresc dacă este bine, dacă este rău, cine vine, când vine. Pur și simplu am sărit în ajutor. Nu am avut timp să corup cu absolut nimic. Mă duc la mormânt, la soțul decedat. Mă duc acolo și am plănuit de acasă tot felul de lucruri. Mă duc acolo și o să plivesc și o să fac o faptă bună. Dar în drum spre cimitirul meu, care deși este un act corupt și condiționat, pentru că de fapt mă duc pentru sufletul meu, pentru vinovăția pe care o simt față de lucruri pe care nu i le-am dat cât a trăit, și acolo la ușa bisericii sau la ușa cimitirului găsesc un cerșetor pac, iau și dau, fără să mă gândesc. Acela este un ajutor real. Sau uneori pur și simplu fac curățenie în casă și asta este un caz real. Un prieten i-a dat unui alt prieten o pereche de ochelari de schi, i-a spus ei, păștia că mi-am cumpărat unii noi super șmecheri, dacă vrei, dacă nu îi arunc. Habar nu avea câtă recunoștință a avut acest individ pentru că a primit o pereche de ochelari de schi pentru că nu avea. Și de fiecare dată când îi poartă la schi în ziua de astăzi își aduce aminte că mi-a dat ăla atunci. Acel individ habar nu are că a făcut o faptă bună, dacă mă credeți. Habar nu are că a dat ceva cuiva pentru care acesta este recunoscător ani de zile. Habar nu are. Este o faptă făcută inconștient, o faptă făcută instant în acel moment în care își făcea curățenie în casă. Nu trebuie să existe nicio distincție între gând și acțiune. Și aceea este o faptă foarte bună. Practic dai din tine însuți în acel moment fără să-ți fi dat seama. Și acesta este singurul mod prin care faci un ajutor necondiționat celor din jurul tău. Acestea fiind spuse, sper că am fost înțeleasă, sper că nu m-am rătăcit foarte mult pe câmpii, dar cine are de înțeles înțelege, cine aruncă cu piatra să se uite la el însuși. V-am pupat. Rămâneți în lumină, dar țineți cont de acea umbră. La revedere!